frați și surori slăviți să fie Domnul. În veci, amin. Mă bucur din toată inima că putem fi din nou împreună. Mă bucur din toată inima că și ne revedem viețele, ne putem simți ființele Domnului prin cuvintele noastre slabe și prin ceea ce a pus Domnul în fiecare dintre noi, sensibil, frumos, ceresc, sfânt, acela de ne simți frați și zărori. Și dăm slavă Domnului, cred că fiecare dintre noi astăzi ne-a cercetat în numai Evanghelia. Dar, de fapt, în urma poeziei fratelui Traian, cine ar mai putea să spună ceva? Sau cântării ce am avut-o înainte? De aceea zic că mă bucur de fiecare clipă și părtășie frățească pe care o trăim împreună. Și zic să exploatăm vremea aceasta și timpul acesta pe care Dumnezeu ne hotărăște fiecare dintre noi. Clipe când să ne aducem aminte, așa cum înainte spunea fratele Traian, de oamenii sfinți cu care a trăit și el care a fost cel mai atent la robii lui Dumnezeu și au fost trimiși poporului nostru să ne vestească și să ne anunțe de această cină, avea atâtea împinuiri să-și aducă. Dar cu câte milioane mai multe avem noi și am eu să-mi aduc aminte că n-am știut prețuirea astfel de clipe și cercetări ale Domnului. Când El ne-a cercetat pe fiecare dintre noi. Iată și astăzi, eu aceasta, s-o puteți că este tot o zi de cercetare, când cuvântul Domnului se apleacă asupra ființei noastre și a sufletului nostru, a fiecăruia să ne-L cerceteze în lumina cuvântului lui Dumnezeu, cum stăm noi față de acești romi. Parcă fratele Traian ne-a deschis o altă viziune și un alt fel de a simți și trăi lucrurile acestea. Din Evanghelia zilei, unul din cei ce ședeau la masă cu el, când a auzit aceste vorbe, i-a zis, ferice de acela care va prânzi în Împărăția lui Dumnezeu. Și Iisus i-a răspuns, un om a dat o cină și a poftit pe mulți. La ceasul cine ai trimis pe robul său să spună celor poftiți, veniți, iată că toate sunt gata. Dar toți, parcă fuseseră vorbiți, au început să se dezvinovățească, cel din tâi a zis, am cumpărat un ocor și trebuie să mă duc să-l văd. Rogu-te să mă ierți. Un altul a zis, am cumpărat 5 perechi de boi și mă duc să-i încerc. Iartă-mă, te rog. Un altul a zis, tocmai acum m-am însurat și de aceea nu pot veni. Când s-a întors robul, a spus stăpânului său aceste lucruri. Atunci stăpânul casei s-a mâniat și a zis robului său, du-te de grabă în piețele și ulițele cetății și adu aici pe cei săraci, ciungi, orbi și șchiopi. La urmă, robul a zis, stăpâne, s-a făcut cum ai poruncit și tot mai este loc. Și stăpânul a zis robului, ieși la drumuri, la garduri și pe cei ce vei găsi silește-i să intre, să mi se umple casa, căci vă spun că niciunul din cei poftiți nu va gusta din cina mea. Mulțumim Domnului că astăzi și pe noi ne-a silit cuvântul lui Dumnezeu și poftirea aceasta la cina robilor lui Dumnezeu ce ne-a pus nouă înaintașii noștri. Ne-a silit să venim să-i umplem casa Domnului, să ascultăm cuvântul Lui și să ne lumineze El mințile și inimile și sufletele noastre. Pentru ca și dincolo când vom trece în Împărăția Lui să fim familiarizați și obișnuiți cu starea aceasta de a asculta însuși cuvântul Domnului, Cel ce a trimis, Cel ce a venit ca un rob pe pământul acesta. Iată, parcă Evanghelia aceasta vine să ne pregătească pe fiecare dintre noi și, de fapt, acesta este mesajul de a pregăti inima și sufletul meu, de a pregăti grăjnuțul sau staurul inimii mele să-L poată primi pe Mântuitorul
la aducerea aceasta aminte a anilor care ne se amintește de fiecare dată cu venirea Crăciunului. Noi mulțumim Domnului pentru astfel de mesageri și astfel de rog a lui Dumnezeu. Deci astăzi sunt multe lucruri la care am putea să medităm în Evanghelia zilei de astăzi. Dar mai înainte, auzind lucrurile frumoase care s-au spus, mă gândeam la această trimitere a robilor lui Dumnezeu. Și mă gândesc că în această sărbătoare minunată se pomenește Daniel și cei patru tovarăși ai lui. Când Părintele Iosif trăiește la vremea respectivă, vremile sale, în lumina satelor, Evanghelia aceasta, de multe în atâtea rânduri, la un moment dat spune despre, amintește despre acești trei tineri minunați care au știut, asemenea și lui Daniel, cel care era tovarășul și cel mai înțelept din ținutul acela din Babilon, unde a fost dus în robie, să-și păstreze în curăție casa sufletului său și, și în învățătura din tâi a părinților săi, pentru a putea să primească lumina dumnezeiască a Dumnezeului Celui Sfânt și a-și pune în rânduială toată viața, ca în toate vremele să poată fi în stare să asculte gândul și cuvântul Domnului și în toate locurile în care va fi dus chiar ca rob într-o țară străină, el să poată dezlega însuși tainele lui Dumnezeu și el să poată aduce lumina în ținutul acela umbrit de atâta întuneric și de atâta nepăsare. Pe lângă toate bogățiile acelei vremi, acest proroc minunat, acest copil minunat, vedeți, părintele are un gând, parcă aici sunt dat trei locuri și trei motive prin care omul, în care omul poate cădea. Să știți că lucrurile acestea pentru noi, pentru mine, sunt scrise, pentru noi. Și terenul cumpărat și voi cumpărați. Și soția luată, toate, parcă devin nou ca o mănușă, lucruri cu care ne-am îndreptățit și noi, sau poate ne mai îndreptățim și astăzi. Dar cuvântul Domnului astăzi ne învață cum să ne putem dezbrăca de lucrurile acestea. Și nu la voia întâmplării, Sfinții Părinți au așezat pe cei, pe Sfinții aceștia, pe Daniel și cei trei tovarăși ai lui în aceeași zi. Ei sunt modelul cel mai desăvârșit cum au putut să înlăture aceste ispite. Ei sunt modelul cel mai desăvârșit cum au știut să răspundă împăratului și cum au știut să poată păstra această învățătură din părinți și tainele lui Dumnezeu să și le pună pe inimă. Și cum sunt trei ispite azi, Părintele vine și trucuiește într-unul din articolele sale despre cei trei tineri care au știut în așa fel și Daniel a știut în așa fel să-și păstreze. Daniel, acest om ales al lui Dumnezeu, om cu un duh înalt și om care a fost dus în robie în țara Babilonului. Parcă aș citi și câteva cuvinte ca să înțeles lucrurile acestea din Daniel. Și spuneam, așa cum sunt cele trei ispite prin care putem cădea noi, fiecare dintre noi, într-una din ele. Și Domnul a scris această pildă, că la venirea Fiului Său cel prea iubit, pe noi să ne găsească eliberați de lucrurile acestea, să știm să ne lepădăm de ele și să știm să nu ne lipim inimile de, așa cum se tâlcuia și în Evanghelie, de toate aceste bogății sau de tot ce ne-ar putea despărți de dragostea lui Dumnezeu. Ce mare har! Fiul lui Dumnezeu să vină în lume, El să vină ca rob pentru mine și pentru tine. Și totuși noi să nu-L băgăm în seamă, așa cum spune prorocul Isaia. De aceea parcă m-am gândit, știți, Părintele Iosif vine de la, odată de la, și are un cuvânt în mijlocul fraților de la Sibiu, mi-aduc aminte, vine de la Joagiu și are el un cuvânt, era așa de slăbit și frații se întorc înapoi pe la el acasă și se încheagă o adunare plăcută între oamenii lui Dumnezeu, aș putea să-i numesc frații din tâi. Și Părintele are un gând așa, din care el și-a tras toată învățătura vieții sale. S-a văzut pe el în toată, și-a văzut în icoana aceasta toată viața sa și tot felul cum Dumnezeu lucrează în viața fiecăruia. Un om sfânt, un om ales ca și Daniel, un om cu duh înalt,
un rob al lui Dumnezeu trimis pentru noi să ne cheme la cină, care să ne invită pe fiecare că toate sunt gata. Trăim și noi vremurile acestea când toate sunt gata. Spunea părintele, venind în coace de la Giurgiu, am văzut pe malul Mureșului o femeie, o mamă ce își bătea cu tărie fiul și de ce fiul său, copilul său ruga mai mult, un copil la 10-12 anișori, se ruga mai mult de mama sa, mama sa îl croia și mai tare bănuia. Și mi-am zis eu, în inima mea, scrie părintele, iată ce suflet de mamă rea. Dar mai târziu a aflat și scopul acestei bătăi. Mai târziu a aflat și corecția acestei mame care își croia cu fiul cu sete atunci când el cerea ceva ce nu era după voia lui Dumnezeu. Am văzut în aceasta, spune părintele, ca într-o icoană toată viața mea pusă. Eu sunt copilul acela pe care Dumnezeu îl bătea cu strășnicie. Ceream și eu, spune părintele, spun din memorie, ceream și eu să am avuție, să am avere, să am multe, că să fiu și eu în rând cu lumea când am ajuns preot la țară. Și scrie părintele așa de frumos și mișcător, avere vrei, Iosife, na și na, și de primul necaz când se sparge casa și când pierde tot. Și apoi ce că spune părintele că a trecut o vreme și spuneam, Doamne, acum să-mi revin și eu, dă măcar sănătatea de care am nevoie, ca să-mi pot duce și eu mai departe slujba. Sănătatea-i vrut, na și na, scrie părintele, și trimite din nou alt val de încercări și suferință prin spitale și senatorii. Și că prin toate acestea, scria părintele, am văzut mâna lui Dumnezeu, nu iau a mamei de pe malul Mureșului, care și-al toia copilul, că își cerea un lucru să se duce, să se ducă, să se scalde în Mureș. Iar mama vrea cu toată inima ei să-l ferească de această moarte a Mureșului. Și zică, și părintele zice, la fel și eu ceream de la Domnul lucrurile acestea. Și cred că bogățiile m-ar fi necată în lumea aceasta și bogățiile Mureșului acestei lumi. Și apoi sănătatea și tot ce ceream eu m-ar fi necată în Mureșul acestei lumi. Iată ce frumos a știut Dumnezeu să lucreze robii săi pe care mi-a trimis nouă. Ce frumos și în Daniel, despre care ne se amintește astăzi, a putut să pună Dumnezeu acest duh înalt pentru a putea fi deopotrivă tuturor celor trei împărați căruia el a slujit de-a lungul robiei sale. Și astfel Daniel a dus-o bine datorită luminii lui Dumnezeu și datorită bunătății și dragostei, dar și credincioșiei pe care și-a arătat-o el față de acest Dumnezeu căruia îi slujea. Și spuneam de cele trei stări prin care suntem ispitiți și noi cădem adesea. Din Evanghelia zilei de astăzi, tot la fel și Daniel a folosit alte trei arme și alte trei lucruri, scrie părintele, a folosit postul, a folosit rugăciunea când de trei ori pe zi intra și se ruga Dumnezeului celui viu și apoi a izbunit toți idolii lumii acestea din viața lui. Și-a rămas credincios Dumnezeului celui viu și și-a pus pe inimă toată învățătura și curăția pe care Îngerul lui Dumnezeu i-a transmitea de fiecare dată, așa cum scrie în capitolul 9 din Daniel. Și așa și părintele Iosif, în acești trimiși al lui Dumnezeu, vedeți, pe paginile Scripturii Sfinte, Sfântul Apostol Pavel, am să citesc doar din... Când începe epistola către romani, scrie tot la fel, Pavel, rog, al lui Iisus Hristos, chemat să fie apostol, pus deoparte ca să vestească Evanghelia lui Dumnezeu, pe care o făgăduise mai înainte prin prorocii săi în Sfintele Scripturi. Ea privește pe Fiul Său născut în sămânța lui David în ce privește trupul, iar în ce privește Duhul Sfințeniei dovedit cu putere că este Fiul lui Dumnezeu, prin învierea morților, adică pe Iisus Hristos, Domnul nostru, prin care am primit harul și apostolia ca să aducem pentru numele Lui la ascultarea credinței de toate, pe toate neamurile, așa cum sfârșește Evanghelia zilei de astăzi, între care sunteți și voi cei chemați,
ca să fiți ai lui Iisus Hristos, fraților, și noi, între care și noi suntem chemați astăzi, aceștia așa care suntem aici, suntem chemați să fiți ai lui Iisus Hristos. Deci vouă tuturor care sunteți prea iubiți al lui Dumnezeu în Roma, spun în Galați, chemați să fiți sfinți, har și pace de la Dumnezeul Tatăl nostru și la Domnul nostru Iisus Hristos, între care sunteți și voi chemați să fiți fii al lui Iisus Hristos. Deci vouă tuturor care sunteți prea iubiți al lui Dumnezeu, facă bunul Dumnezeu ca și noi să fim din cei prea iubiți al lui Dumnezeu și noi să fim din cei care facem parte din ascultătorii siliți, din cei siliți, ciungii, orbi, șchiopii, ultimii oameni care am auzit în ultima instanță și ultimul timp, ultimul ceas, ca să intrăm și să umplem casa Domnului, cât ar fi trebuit să fie din orașul nostru, cât ar trebui să fie, Doamne, din țara noastră, din poporul nostru. Așa cum și Sfântul Apostol Petru, când își începe a doua epistola sa, spune așa de frumos: Petru, rob și apostol al lui Iisus Hristos, pentru cei de o credință cu același preț cu noi în Iisus Hristos. N-am ajuns noi să plătim prețul acesta scump al lor, dar am avut harul acesta de libertate să putem gusta din toată bucuria și părtășia care ne dă invitațiile acestea la cină. Care ați citit astăzi din Puterea Apostoliei, care ați citit astăzi din Cumara Psalmilor sau Pâinea Noastră Zilnică, ce frumos scrie acolo despre orice suflet care trebuie să fie o cântare nouă pentru Domnul. Nu se poate mai potrivi un cânt așa de frumos ca al fratelui Trăian, cel ce ne-a uimit mai înainte cu poezia. Să știm a pune și noi preț, spuneam, mă gândeam la cântul acesta, pe astfel de rog ce ne-au vestit și nouă un cuvânt așa de frumos și o Evanghelie așa de frumoasă, de același preț cu al Sfinților. Fiindcă așa, acesta a fost și fratele Trăian, acesta a fost și părintele Iosif. Spuneam că m-a uimit frumoasă asta taina, felul cum s-a așezat astăzi lucrurile acestea din cei trei pe care sunt patru care îi sărbătorim azi, Daniel și cei trei tovarăși și Evanghelia zilei. Parcă așa de mult mi-a spus, parcă așa de mult mi-a întregit gândul și așa de mult m-am regăsit în aceste sfinte înțelesuri ale Evangheliei. Și-am privit cu atâta admirație spre acești robi al lui Dumnezeu, care am avut noi în poporul nostru. Vedeți, când se afla Daniel în fața împăratului, acelui de-al doilea împărat, când a văzut acel vis și în mâna, un ciot de mână, o mână, mâna lui Dumnezeu i-a scris în față, pe zid, numărat, numărat, cântărit și împărțit. O isterie întreagă cuprinse nu numai pe împăratul care a căzut într-o stare grea, ci și în jurul celor din curtea lui și a tuturor învățaților și a științei care domnea atunci, erau cititori în stele și magii pe care se bucura și pe care se baza împăratul că știe tot să tâlcuiască și să vadă lucrurile. Și totuși, la vremea când a trebuit să tâlcuiască aceste gânduri, nu s-a găsit niciun om, niciun rob care să poată tâlcui împăratului. Și totuși vine un suflet, vine soția acestui împărat și spune: așa de frumos m-a cucerit gândul acesta, în împărăția ta este un om. Iată, avea un om și el nu știa. Avea un om sfânt și el nu știa. Cum și în poporul nostru trăia un om sfânt, părintele Iosif, și atâta de mulți au trăit în jurul lui, așa cum spunea fratele Traian, și nu știa. N-a știut nici o multă vreme. Și nici n-am să pot ierta vremea aceea când am fost nepăsător, cu atâtea posibilități de a ști atâtea lucruri minunate și a ști de oamenii aceștia sfinți ce au trăit lângă noi și în jurul nostru.
împărăția ta este un om care are în el Duhul Dumnezeilor celor sfinți. Și pe vremea Tatălui Său s-a găsit la el lumini, pricepere și o înțelepciune dumnezeiască. De aceea, împărate, n-apucă de țar, tatăl tău, dar tatăl tău, împărate, l-a pus mai mare peste vrăjitori și cititori în stele, caldeeni și ghicitori. Și anume, pentru că s-a găsit la el, la Daniel, numit și Belșațar, numit de împărat Belșațar, un duh înalt, știință și pricepere, putință să tâlcuiască visele și să lămurească întrebările grele și să deslege lucrurile încălcite. Fraților, aceștia au fost robii lui Dumnezeu care vine să le tâlcuiască și nouă Evanghelia zilei noastre. Duhul acesta înalt l-a avut ei și când ne-a pus această cheie în mână Biblia Cuvântului Dumnezeu, au fost siguri că fiecare dintre noi vom putea pricepe, aliniindu-ne și punindu-ne în viața rânduială după acest cuvânt al lui Dumnezeu, de toate învățăturile lor frumoase. Și ce pilde frumoase au știut ei să ne arate prin tot ce au trăit și au spus. Așa cum ei au fost luminați de cuvântul lui Dumnezeu, voi citi și din capitolul 9 despre Daniel, despre felul râvna lui, credința lui, nădejdea lui, dar mai ales credința în Dumnezeu puternică a făcut să se desprindă din cerul sfânt un înger al lui Dumnezeu care să vină să-i lumineze mintea. Ce frumos fie cuvântul Domnului! Pe când vorbea el și se afla în fața Domnului și spunea că eu sunt vinovat de toate păcatele poporului, el omul cel mai sfânt și aducea vinile lui, vina lui, ca odată Neemia. Și vinea și lua asupra lui toată vina. Atunci, la rugăciunea aceasta, pe când, să citim acasă capitolul 9, pe când încă vorbea eu, mă rugam, îmi mărturiseam păcatul meu, păcatul poporului meu Israel și îmi aduceam cererile înaintea Domnului, Dumnezeului meu, pentru numele cel sfânt al Dumnezeului meu. Pe când vorbeam eu, încă rugăciunea mea a venit repede în zbor, iute omul Gabriel, pe care îl văzuse mai înainte într-o vedenie și m-a atins în clipa când se aducea jertfa de seară. El m-a învățat, a stat de vorbă cu mine și mi-a zis, Daniele, am venit acum să-ți luminez mintea. Când ai început să te rogi, ai ieșit cuvântul și eu vin să ți-l vestești că tu ești prea iubit și scump înainte. Ia aminte, dar, la cuvântul acesta și înțelege vedenia. Când ai început tu să te rogi, ai ieșit cuvântul și eu vin să ți-l vestesc. Căci tu ești preiubit și scump. Fraților, iată cum sunt oamenii lui Dumnezeu, iată cum sunt robii Domnului nostru Iisus Hristos, iată cum am avut noi părinții în fața Domnului nostru Iisus Hristos. Ei au știut întotdeauna să ne lege inimile de Domnul și apoi toate celelalte lucruri își capătă valoare prin această lumină, prin această putere. Vedeți, lucru minunat și spune Părintele Iosif atunci când a fost chemat Daniel, lucru care se întâmplă și astăzi și între noi și în lumea întreagă. De obicei la anumite lucruri încălcite, de obicei la anumite lucruri care sunt numai de mărimea lui Dumnezeu sau să nu mai în seama lui Dumnezeu, oamenii apelează la oameni de știință. Știința nu va fi niciodată în stare să despete astfel de lucruri, să aducă răspunsul pe care să fie pertinent și credibil pentru fiecare dintre noi, ci sunt numai niște amăgiri care să ne poarte de azi pe mâine. Dar ca să ne lumineze și să ne învioreze, scrie Părintele Iosif la vremea, scria la vremea lui, despre lucrul acesta, în lucrurile credinței, numai oamenii credincioși vor putea să deslege lucrurile lui Dumnezeu. De aceea să dea Domnul ca și noi, astăzi, să ne legăm adânc și credincioși de cuvântul Domnului. Să ne legăm și noi adânc credincioși de tot ce ne-au învățat părinții noștri, pentru a putea pătrunde și noi toate tainele cu privire la noi, în primul rând, și apoi și la cele din jurul nostru.
pentru a putea să avem și noi parte la sfârșitul vieții noastre de cina Domnului, la care toate sunt gata. Cred că toate așteaptă doar un semn. Vremurile ne vestesc lucrurile acestea. Tot ce se întâmplă în noi ne vestesc lucrurile acestea. Toate minciunile care vin din toate părțile ne adeveresc că lucrurile sunt spre sfârșite. Nu știu cât răbdare Domnului va mai putea să îndure, dar din pricina unor astfel de rom care știe să îngrămădească și să umple casele Domnului, Domnul încă mai întârzie. Să avem și noi nădejde aceasta, să ne vedem și noi toate silințele acestea spre a putea făptui lucrul acesta și curățindu-ne și noi de tot ce este rău din alt, să putem avea parte și noi de cina Lui, de cina în împărăția Lui cea veșnică. Amin. Slăviți să fie Domnul! Amin.